Bună ziua! Astăzi vreau să vă vorbim puțin despre stres și despre soluția pe care o propune împotriva lui compania Faberlic. Starea generală de bine este puternic influențată de nivelul de stres. Este deja bine cunoscut faptul că presiunea psihică nu este numai un dușman al stării de bunei dispoziții. Oamenii care se confruntă cu situații stresante sunt mai vulnerabili la foarte multe boli, de la simple răceli la hipertensiune arterială și boli cardiovasculare. Există mai multe metode de a lupta și de a face față stresului. Deci, compania Faberlic propune și ea o soluție. Este un concentrat alimentar no-stres. El este sub formă de pasteluțe, iată sunt de așa formă, micuțe, nu au miros, nu au reacții adverse, deci dacă vedeți borcanașul nu este plin, deci eu deja am folosit din el. Ce prezintă acest complex? Este un complex de substanțe biologice active cu acțiuni de calmare și antistres care constau din următoarele componente. Oxytripton, ce contribuie la producerea beta-sarotinii, calmează sistemul nervos, crește buna dispoziție, reglează pofta de mâncare și îmbunătățesc somnul. Magneziu, care este cunoscut ca un element bioantistres. Roinița, utilizată în calitate de substanță de calmare. Deci, veți întreba care sunt real efectele acestor pastiluțe. Au acțiune și calmează asupra sistemului nervos. Stimulează producerea hormonului fericirii, serotonina. Ajută organismul să combată stresul și, în general, ajută organismul să se simtă mult mai bine. Deci, iată, le vedeți, sunt așa, micuțe, se primesc în borcanaș sunt 60 de drageuri care se administrează câte o pasteluță de 2 ori pe zi cu un pahar de apă. Pentru asta avem și paharul aici cu apă, dar fiți foarte atenți, poate da stare de somnolență. Dacă sunteți des la volan, vă recomand să primiți sau să administrați aceste pasteluțe când veți fi acasă. Acest produs l-a încercat primul soțul meu, având o problemă stresantă și i-a rezolvat starea lui de liniște. Apoi, la mine fiind somnul puțin de tulburat, am început și eu să-l primesc. Ambii am simțit în primele zile această stare de somnolență. Noi am început să le consumăm doar cu o pasteluță seara înainte de somn, apoi am început să primim câte 2 pe zi. Nu creează dependență, deci acum noi nu suntem dependenți, avem această cutiuță în casă doar pentru cazurile excepționale. Dacă vă doriți sau vă interesează mai multe detalii, ne scrieți în comentarii și vă răspundem cu drag. Sănătate tuturor, o zi frumoasă!